Stimată doamnă președintă, stimați colegi, bine ați revenit cu toții în incinta Ministerului de Externe cu ocazia acestei reuniuni a ambasadorilor Republicii Moldova. Este prima reuniune în persoană după 4 ani de pauză, în care, mă rog, COVID-ul și alte evenimente au deraiat acest ritm structurat de a seta obiectivele, de a evalua performanța serviciului diplomatic, și astăzi este o ocazie foarte importantă pentru a ne organiza și pentru următorul an. Dacă privim la anul care a trecut, știm cu toții că am avut un an foarte dificil, cu multiple crize, cu această agresiune a Federației Ruse împotriva Ucrainei, care ne-a afectat pe noi toți, care a provocat o criză umanitară fără proporții în Republica Moldova și nu doar, și evident a avut efecte negative majore atât pentru economia noastră, pentru securitatea energetică. În același timp, în anul care a trecut, am lucrat pentru a gestiona aceste crize, pentru a minimiza impactul acestor crize asupra Republicii Moldova și a concetățenilor noștri. Și am făcut totul pentru a continua să apărăm libertatea țării noastre, securitatea țării noastre și europenitatea țării noastre. De anul trecut am structurat obiectivele politicii noastre externe în jurul celor 4D, un cadru care permite absolut fiecărui diplomat să își structureze și să-și calculeze corect obiectivele pe care trebuie să le implementeze, și trebuie să recunoaștem că am reușit să progresăm destul de mult pe realizarea mai multor din aceste obiective. Și primul obiectiv major realizat în ultimul an este evident apropierea noastră de Uniunea Europeană prin obținerea statutului de candidat la aderarea la Uniunea Europeană și prin faptul că noi ca țară la modul practic trecem din categoria așa-numitor vecini ai Uniunii Europene sau parteneri estici ai Uniunii Europene în categoria unui stat care va deveni membru al Uniunii Europene, și cu toții împreună vom continua să lucrăm pentru atingerea acestui obiectiv. S-a lucrat enorm pentru a atinge acest obiectiv. Noi zilele acestea chiar am calculat în perioada dintre martie, când am depus cererea de aderare la Uniunea Europeană, și obținerea statutului de candidat, doamnă președinte, doamnă prim-ministru și eu am avut 151 de întrevederi sau convorbiri telefonice cu omologi în care, sau colegi de-ai noștri din statele membre ai Uniunii Europene, în care am făcut totul pentru a obține acest obiectiv. În același timp, am făcut totul pentru ca apropierea noastră de Uniunea Europeană să aducă beneficii concrete. Am lucrat foarte bine cu colegii noștri din guvern, astfel încât integrarea europeană să aibă efecte pozitive, concrete pentru cetățenii noștri, pentru oamenii de afaceri. Am făcut totul pentru a liberaliza și facilita viața transportatorilor care vor și trebuie să transporte bunuri în Uniunea Europeană, pentru a minimiza impactul prețurilor enorme la resurse energetice prin acele granturi din partea Uniunii Europene care ne-au permis să subvenționăm o parte din aceste cheltuieli. Am deschis piața europeană mai larg și pentru agricultorii noștri, astfel încât produsele noastre agricole să poată fi exportate mai ușor, și am cooperat foarte bine împreună cu armata pentru a canaliza mai multă asistență și pentru a fortifica capacitatea de apărare a țării noastre. Evident, pe al doilea de pe dialog am continuat dialogul cu partenerii noștri externi, am reușit să scoatem țara din izolare, am lucrat fantastic cu România, partenerul nostru, cheie, ancora noastră în spațiul european. Știți bine și vom discuta în detalii și ulterior că avem o agendă foarte ambițioasă în relațiile noastre cu România, evident cu Ucraina. Am condamnat agresiunea Federației Ruse din primele ore și continuăm să lucrăm împreună cu partenerii noștri și prietenii noștri din Ucraina pentru a minimiza impactul acestui război asupra noastră a tuturor. Dar la fel de important este să ținem cu toții minte că diplomația nu înseamnă doar relații cu alți diplomați,
din alte țări, nu înseamnă doar negocierea unor acorduri, dar și înseamnă o acțiune susținută pentru a ajuta, promova și contribui la o bună funcționare, la o bună interacțiune cu concetățenii noștri care se află peste hotare, și de aici este vorba de acest 3D. Al treilea D, care ține de diasporă. În acest an am reușit să semnăm 9 acorduri care aduc beneficii concrete diasporei, acorduri ce țin de protecția socială, recunoașterea diplomelor de studii sau facilitarea preschimbării permiselor de conducere. Împreună cu colegii din guvern și viceprim-ministru pentru digitalizare lucrăm intens asupra facilitării și digitalizării serviciilor consulare. Chiar ieri am testat un serviciu de rezervări unice pentru consulatele noastre și în următoarele săptămâni acest serviciu va fi implementat, astfel încât absolut toate consulatele noastre vor avea aceeași interfață facilă pentru ca cetățenii noștri să poată beneficia de acces la consulate. Am reușit să scurtăm timpul și perioada de așteptare în mai multe consulate, inclusiv Tel Aviv, Frankfurt. Am demarat lucru pentru crearea unui soft pentru e-consulat și anul viitor sperăm să fim în stare să implementăm deja și acest soft, care este mult mai facil pentru interacțiune. Achiziționăm echipamente noi pentru serviciile consulare și planificăm să fortificăm echipele noastre consulare în mai multe capitale, inclusiv Londra, Berlin, Paris, în Statele Unite, sunt țări cu o foarte mare diasporă a Republicii Moldova, din Republica Moldova, care au nevoie de servicii mai ușoare, mai rapide din partea consulatelor noastre. Și al patrulea de ține de diplomație economică. Din nou, este foarte important ca serviciul diplomatic al nostru să facă totul pentru a ajuta economia noastră, economie care generează locuri de muncă, salarii, asigură existența acestei țări și în acest sens serviciul diplomatic va intensifica în continuare acțiunea pe acest domeniu, pe acest palier, prin mai multe direcții de acțiune. În primul rând, prin continuă fortificarea cadrului legal care ne permite să atragem investiții, să evităm dubla impunere cu state partenere, să facilităm investițiile. Un obiectiv cheie este și ține și de promovarea exporturilor, în special în aceste circumstanțe dificile pentru țara și regiunea noastră. Ne referim în primul rând la promovarea exporturilor agricole. Am acționat și aici în Republica Moldova, nu doar în afară, pentru a facilita accesul producătorilor noștri la rețeaua noastră diplomatică, dar și la rețelele diplomatice ale altor state, prin o serie de evenimente organizate lunar de către Ministerul de Externe, prin care producătorii noștri prezintă producția lor partenerilor străini și astfel încercăm să creăm platforme prin care producătorii noștri pot obține mai mult acces pe piețele internaționale. Astăzi și mâine la această reuniune vom discuta obiectivele noastre pentru anul viitor și aici, doamnă președinte, așteptăm cu toții trasarea acestor obiective din partea dumneavoastră. Vom avea contribuții în regim de videoconferință și niște intervenții din partea colegilor noștri și în primul rând aici mă refer la ministrul de externe al României Bogdan Aurescu, ministrul de externe al Ucrainei Dmitro Kuleba, comisarul european pentru extindere și vecinătate Oliver Varhei și ministrul de externe turc Mevlut Cavusoglu, care sunt state partenere foarte apropiate pentru Republica Moldova și evident în cazul Comisiei Europene vom avea din ce în ce mai mult să lucrăm împreună cu Comisia Europeană prin prisma faptului că am devenit stat candidat. Împreună cu ambasadorii vom petrece și câteva ore mâine la Congresul Diasporei. Va fi o ocazie bună pentru ca să ne reconectăm cu toții la diaspora și împreună cu toți ambasadorii vom avea și un eveniment de câteva ore în care vom interacționa cu producătorii locali, astfel încât producătorii noștri locali să aibă acces direct și telefoanele mobile, dacă doriți, a ambasadorilor noștri, pentru că absolut fiecare membru al serviciului diplomatic va continua să facă totul pentru îmbunătățirea stării economice a Republicii Moldova, inclusiv
inclusiv prin promovarea exporturilor. Vă invit, doamnă președinte, să luați cuvântul și să trasați obiectivele pentru serviciul diplomatic al Republicii Moldova pentru următorii ani. Mulțumesc, domnule viceprim-ministru, mă bucur și eu să vă salut, mă bucur de această oportunitate să ne vedem și să discutăm față în față. Cred că prioritățile sunt clare pentru toți. Noi trebuie să asigurăm continuitatea acestor priorități. Vreau și eu să apreciez ca cea mai mare realizare pe politică externă, dar și pe politică internă a noastră a tuturor obținerea statutului de țară candidată. Este un lucru extraordinar și domnul viceprim-ministru a menționat deja câteva elemente concrete sau rezultate concrete care vin să îmbunătățească situația agenților economici, exportatorilor, a cetățenilor din Republica Moldova și asta este doar începutul. Evident că integrarea europeană, evident că apropierea următoarelor etape de integrare europeană rămâne prioritatea noastră majoră și trebuie să lucrăm mai mult decât am lucrat până acum. Avem un plan de acțiuni în baza celor 9 condiții care au fost constatate, formulate de către Comisia Europeană în opinia către Consiliul European. Vreau aici să le mulțumesc tuturor, în special diplomaților de la Bruxelles, dar și colegilor de la Chișinău care au muncit foarte mult în această perioadă pentru ca să obținem statutul de țară candidată. A fost o oportunitate și noi cu toții am muncit ca această oportunitate să se materializeze și eu întotdeauna cred în oportunități și cred că trebuie să fim pregătiți pentru aceste oportunități. Știm că procesul de integrare europeană durează, este un proces complex, știm că sunt multe lucruri pe care trebuie să le facem, dar întotdeauna poate să apară o oportunitate ca să grăbim acest proces și noi trebuie să fim gata pentru această oportunitate. Integrarea europeană nu este doar treaba ambasadorului de la Bruxelles. Integrarea europeană este sarcina noastră a tuturor, în special ambasadorii care au reședința în țările Uniunii Europene, să știți că aveți o sarcină dublă, sarcina îmbunătățirii, aprofundării relațiilor bilaterale, dar și sarcina deci creșterii șanselor noastre de integrare europeană. Trebuie să lucrăm cu toate țările și cu cele care ne cunosc bine și cu cele care ne cunosc mai puțin. În această perioadă, în contextul crizei de securitate și în contextul crizei refugiaților, am avut posibilitatea să discutăm cu oficiali din mai multe țări, am fost vizitați de mai multă lume, am reușit noi să avem mai multe discuții, domnul viceprim-ministru a menționat că am avut destul de multe contacte. Acestea sunt oportunități, dar după aceste discuții și după aceste vizite, trebuie să se muncească foarte serios ca ele să nu se uite și să nu rămână doar niște vizite după care nu s-au întâmplat lucruri concrete. Deci eu știu că aceste lucruri sunt clare pentru toți, dar e datoria mea să subliniez încă o dată acest lucru. Așteptarea noastră este că oriunde vă aflați, trebuie să munciți inclusiv pentru integrarea europeană a țării noastre și trebuie să facem așa încât oamenii să ne cunoască, să înțeleagă ce se întâmplă acasă, să promovăm reformele pe care reușim să le facem aici și evident că și pe intern trebuie să accelerăm implementarea acestor reforme, dar acesta este punctul cheie, dacă doriți, pentru politica noastră externă și va fi pentru o vreme până ajungem să fim membri ai Uniunii Europene. Încă o dată le mulțumesc tare mult colegilor care au lucrat zi și noapte pentru ca să putem să obținem statutul de țară candidată și va trebui și în continuare și pe agenda de asociere și pe planul de acțiuni, pe cele 9 condiții, să muncim foarte mult. Evident că așteptarea mea este ca să continuăm să ajutăm Republica Moldova să depășească crizele cu care se confruntă, criza energetică, știți că avem nevoie de alternative, de resurse, avem nevoie de soluții pe termen scurt, avem nevoie de soluții pe termen mediu și lung pentru a asigura securitatea energetică a țării și dumneavoastră în țările în care sunteți puteți să descoperiți potențiale soluții, ne puteți ajuta, indiferent dacă, repet, vorbim de soluții pe termen scurt sau dacă vorbim de proiecte mari care să ne asigure securitatea energetică în viitor. Așa că vă rog să țineți aceste subiecte pe agenda.
problema sau subiectul luptei împotriva corupției și în special acolo unde avem de-a face cu excroci, cu hoți din Moldova care au fugit din țară și acolo unde trebuie să îmbunătățim relația noastră cu organele de drept din țările în care au aterizat excrocii din Moldova sau banii pe care i-au furat de la statul Republica Moldova. Acolo e nevoie de ajutorul dumneavoastră, așa încât procuratura noastră și alte instituții de combatere a corupției să aibă acest ajutor și să poată să comunice mai eficient cu instituțiile de drept din alte țări și să putem să avansăm pe aceste dosare. Evident că promovarea sau protejarea intereselor cetățenilor noștri este o prioritate pentru noi și noi știm că avem un număr mare de cetățeni care sunt în afara țării. Toți sunt cetățenii noștri, indiferent dacă sunt în țară sau sunt dincolo de hotarele țării noastre. Am discutat de multe ori despre aceste priorități. Domnul viceprim-ministru a vorbit despre ce trebuie să facem pentru a îmbunătăți calitatea serviciilor consulare. Mâine, astăzi, o să avem posibilitatea să discutăm cu anumiți reprezentanți ai diasporei și aici trebuie să reușim să avansăm pe promisiunile pe care le-am făcut. Sunt lucruri reale pe care le putem face. Domnul viceprim-ministru a vorbit și despre diplomația economică. Știți că asta este un subiect pe care eu l-am abordat în prima discuție cu dumneavoastră. În continuare, acest subiect este foarte relevant și important. Pe de o parte, vrem să promovăm exporturile în contextul, mai ales în contextul acestei crize care a dat peste cap relațiile comerciale ale unei bune părți ale economiei noastre și e nevoie să găsim piețe de desfacere, e nevoie să-i ajutăm pe exportatori să poată să ajungă cu produsele noastre pe piețe stabile, pe piețe unde se apreciază calitatea și prețul mărfii și nu alte aspecte politice sau de alt ordin. De asemenea, atragerea investițiilor, chiar dacă suntem într-o situație complicată, cu război la hotar, avem exemple de investiții, chiar acum câteva zile la Bălți am aflat despre o investiție din Danemarca care va merge în rezina. Deci, oricum există această posibilitate, există acest interes. Evident, guvernul trebuie să continue să muncească pentru a îmbunătăți mediul de afaceri, iar dumneavoastră să ne ajutați să vorbim despre avantajele pentru investitorii străini. Avem, evident, de avansat și în relațiile bilaterale. Cum spuneam mai devreme, am avut această posibilitate să vorbim despre Republica Moldova mai mult decât altă dată. Avem relații foarte bune cu partenerii noștri strategici și există deschidere maximă, aș spune eu. Acum depinde de noi să valorificăm această deschidere, dar avem și agenda bilaterală în care trebuie să facem mult mai mult pentru ca despre Republica Moldova să se cunoască și respectiv să putem să aprofundăm relațiile comerciale, să putem să creștem numărul de acorduri bilaterale și pentru economie aici acasă, dar și pentru diaspora țării noastre. Agenda este încărcată, oportunitățile sunt, provocările sunt mari, dar și oportunitățile sunt mari și depinde de noi toți, de fiecare dintre noi, pe cât de mult și bine vom valorifica aceste oportunități. Sigur că o să discutăm pe subiecte mai concrete, pe agende bilaterale concrete, dar astea cred că sunt lucrurile cele mai importante din punctul meu de vedere, pe care aș fi vrut să le menționez aici. Vă mulțumesc încă o dată și vă spun că noi contăm pe activitatea fiecăruia dintre dumneavoastră și a echipelor dumneavoastră.